Bine ați venit, dragilor din Zodie Rac, oriunde v-ați afla în această lume. Ca de fiecare dată sunt încântată să vă alături la o nouă lectură pentru următoarea perioadă cuprinsă între 27 aprilie și 3 mai. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Rac, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, cu precizarea că este o lectură totuși general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin comentariile frumoase, prin gesturile voastre de apreciere și prin gândurile bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit. Iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat, nu ezitați, eu vă invit cu mare drag să vă abonați. În felul acesta puteți să mă găsiți foarte ușor și desigur puteți susține acest canal printr-un simplu like. Haideți să vedem acum și ce este important de știut pentru voi, dragilor din Rac, în această nouă săptămână de sfârșit de aprilie și început de mai. Și avem pe parte profesională, o avem pe Gaia. Pe Gaia care ne vorbește despre o energie foarte bună în ceea ce privește negocierile, medierile, da? Vis-a-vis de anumite afaceri, de lucru în echipă, de mai ales cei care lucrați poate în domeniul ăsta diplomatic. Dar, per general, așa sunteți într-un rol, ca să spun așa, în această săptămână de a echilibra conflictele la locul de muncă, de a conecta oamenii, aveți acest tact, această diplomație în a evita anumite confruntări, anumite tensiuni legate de viața voastră la nivel profesional. Totuși, Gaia vine și cu o mică atenționare. Sunt situații, sunt confruntări directe care câteodată chiar sunt necesare, da? Deci analizați exact și vedeți, mai ales că avem aici și Zodia Balanță, poate că unii dintre voi aveți un ascendent în Balanță, cu atât mai mult. Să știți să, cum să spun eu, să vedeți exact ce confruntări directe puteți evita și unde chiar ar trebui poate să vă spuneți punctul de vedere sau să vă impuneți un anumit punct de vedere. Pe partea bănuților o avem pe Demetra și Zodia Fecioară. Demetra îmi spune că aveți șansa să obțineți niște bănuți în urma unor servicii sau în urma unei munci foarte bine organizate, nu știu, o înclinație mai mare pe competența asta tehnică, da? De asemenea, per general așa, se pare că gestionați mult mai atent propriile resurse, aveți grijă la, cum să spun eu, la tendința asta de a munci prea mult pentru a avea bani. Totuși fiți atenți și la acest lucru. Și o atenție mare la tot ce intră, tot ce iese. Da? La ultimul bănuț. Pe partea relației, cei care sunteți într-un cuplu, ce frumos merg lucrurile aici. Ce frumos merg lucrurile aici. Avem o, cum să zic eu, nu știu dacă neapărat un noroc, dar există o armonie, așa, există un motiv de bucurie, există o situație în relația voastră care îți dă un optimism de ăsta debordant, așa. Nu știu, ceva crește, ceva se întâmplă extraordinar în relația voastră,
care face ca relația să capete noi valențe benefice în această săptămână. Există așa o energie de foc, dar plăcută, caldă, care vă place. Poate și aveți legătură cu zodii de foc, cum ar fi leu, de exemplu. Cei singuri voi pe viața asta, în viața sentimentală, traversați o energie de foc, chiar de foc pur. Cumva ceva vă atrage, simțiți o anumită atracție de aia, o chimică foarte puternică vis-a-vis de cineva. Poate putem vorbi și de un început de relație foarte brusc. Tocmai pentru că există această atracție pe care poate nu vă puteți justifica foarte tare. De ce? Pentru că aveți senzația că vă aprindeți așa imediat, dar este cum să spun eu, este o energie pe care cumva parcă încercați să o manevrați, să o mențineți, ca să spunem așa, pe linia de plutire. Sunteți destul de impulsivi, voi cei singurei și mai ales cu precădere cei care aveți poate lună, Venus sau chiar ascendentul în zodia Berbec. Așa ca și zodii ce văd eu aici, avem Balanță, Fecioară, Leu și Berbec. Așa că în dragoste, dragilor, mai ales cei care aveți legături cu aceste zodii de foc, veți fi foarte porniți, așa, foarte energici, dar, în schimb, pe parte financiară, pe parte profesională, vă păstrați echilibrați și atenți la detalii. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din RAC în perioada 27 aprilie și 3 mai. Da, o să vă cam debusoleze un pic. Haideți să revenim la partea asta a muncii. Așa cum bine am văzut cu Gaia, sunteți inclinați așa să mediați anumite conflicte, să știți cum să negociați, anumite contracte, poate. Iar Marea Preoteasă, să știți că vine cu, de asemenea, foarte multă răbdare. Vine cu foarte multă observație. Observați foarte bine ce se întâmplă în jurul vostru și eu aș spune că vă veți asculta oarecum instinctul înainte de a lua anumite decizii, înainte de a alege anumite proiecte, înainte de a negocia anumite contracte, poate, sau înțelegeri. Nu mergeți pe ideea că, domnule, aleg decât pe alea care sunt mai atractive. Adică încercați oarecum să vă ascultați intuiția și să priviți în profunzimea situațiilor care sunt legate de muncă. De asemenea, veți fi foarte buni observatori în această săptămână în referitor la ceea ce fac ceilalți. Da? Urmăriți foarte bine atitudinea celorlalți și chiar concurența, da? Pentru cei care aveți poate o mică afacere. De ce? Pentru că vreți să înțelegeți mai bine situația, vă documentați foarte bine înainte de a începe ceva nou sau de a lua o decizie, de a negocia în așa fel încât, cum să spun eu, lucrurile și deciziile voastre să fie unele cât mai inspirate și cât mai benefice pentru voi. Pe de altă parte, aș spune că vă cunoașteți interesul, ceea ce până la urmă, atâta timp cât nu se calcă pe cadavre, cum se spune, e un lucru bun. Așa că
veți fi foarte diplomați, cel puțin pe cariera profesională. Când e vorba de bănuți, avem luna aici, sunt, cum să zic eu, văd luna în situația asta, avem și zodia pești, o altă zodie de apă. Pe partea asta a banilor, o avem pe Demetra, care ne spune, domne, dacă ești organizat, dacă, cum să spun eu, gestionezi foarte atent bănuții și ai grijă să nu te supra-soliciți în a face cât mai mulți bani pentru o muncă fizică, este provocată, toată această atitudine voastră probabil că este provocată și de situații financiare destul de neclare. Nu știu, poate anumite contracte financiare care nu s-au explicat foarte bine, pe care voi nu le-ați înțeles foarte bine. Poate pentru că sunt niște cheltuieli ascunse, unde poate ar fi bine să mai verificați atent anumite documente. Sau vreți să investiți în ceva, verificați condițiile. E posibil ca situația în sine să nu fie chiar atât de gravă pe cât o percepeți voi, dar și să fie decât, cum să spun eu, nu știu, instinctiv, intuitiv, simțiți așa o anumită nesiguranță legată de bani sau de o anumită situație financiară, ceea ce vă face pe voi să aveți această atitudine, cum să spun eu, mult mai atentă în ceea ce privește banii. Doar că se menține acest avertisment de a nu vă supra-solicita. Adică mai mult decât trebuie, pentru că vă poate costa la nivel de organism, pe parte fizică. Cei care sunteți într-o relație, viața voastră sentimentală, așa cum bine am văzut, domne, este la cote maxime. Și cu 3 de monede aici, aș spune că sunteți într-o fază de creștere, colaborați bine unul cu celălalt, vă sprijiniți reciproc și aș spune că atât voi cât și partenerii voștri cumva lucrați împreună și probabil că veți lua decizia să faceți un proiect comun. Ceva măreț pentru voi doi, pentru relația voastră, pentru familia voastră, de ce nu? E o săptămână în care încercați cel puțin să vă planificați viitorul la modul practic, la modul concret. Adică începeți o anumită acțiune. Este aici ceva de interes comun, important atât pentru voi cât și pentru perechea voastră și deja ceva se începe în această săptămână. Începe să se pună în aplicare un plan comun. Cei singurei, voi, dragilor, vedem, e așa o energie, care e posibil să vă destabilizeze un pic, să nu știți cum să o gestionați cu vulcanul, dar totuși e posibil ca această atracție instantă, această dorință de a începe ceva brusc, această senzație că, vai ce-mi place, vreau să fiu cu cutărică, s-ar putea să vă cam blocheze. De ce? Pentru că chiar dacă degrabă aș spune că nu e neapărat un blocaj, dacă stau să analizez. Această energie pe voi vă poate scoate dintr-o fază în care rămăseserăți foarte blocați într-o relație din trecut, în care poate spuneați: eu nu o să mai pot să fiu cu nimeni altcineva dacă nu l-am avut pe
cu Tărică, cu Tărescu, eu nu mai mă pot lega de altcineva. E, culmea, această energie vă cam dă peste cap planurile și gândurile. De ce? Pentru că veți putea vedea viața sentimentală cu alți ochi. În sfârșit puteți să vedeți și voi pădurea pe de-a întregul ei, folosind așa o metaforă. Pentru că până aici probabil că stăteați în dreptul unui copac și te gândeai, Doamne, cât de mare este pădurea asta, și n-aveați cum să vă dați seama. Dar această atitudine, această energie vulcanică vă face să vedeți viața cu alți ochi. Așa că mai degrabă n-aș spune că intrați într-un blocaj, ci mai degrabă că ieșiți dintr-unul. Vedeți exact care este diferența dintre o relație din trecut, cu ce lecții a venit această relație din trecut, și vă dați seama, e ca o trezire bruscă în care efectiv îți dai seama că poate trebuie să nu mai rămâi atât de mult timp blocat în ce a fost și să nu mai eviți relațiile actuale, viitoare, din teama cumva de a nu repeta o experiență rea. Așa că eu o văd mai degrabă ca pe o trezire. Surpriza voastră, dragii mei, este un as de bâte, mai ales în ceea ce privește cariera profesională. Mie îmi spune de bine. Da? Pentru că chiar pot apărea oportunități noi legate de muncă, începuturi materiale, oportunități financiare. Da, apare șansa asta. Pe de altă parte, generalizând asul de bâte, să știți că este cartea care aportă cea mai mare energie pe care o vedem, pentru că e o energie de foc, e o energie de acțiune, da? E un început foarte energic în care voi, în sfârșit, luați inițiativă, deveniți mai curajos și faceți lucrurile cu pasiune și cu, cum să spun eu, cu îndârjire. Da? Că aveți parte de o idee bună, că e posibil chiar să vă apară și o oportunitate, chiar dacă voi trebuie să fiți un pic mai atenți, de exemplu, în ceea ce privește banii. Va apare o oportunitate tare bună sau un posibil venit din ceva nou. Da? Dintr-o vânzare, din ceva în care tu ai acționat, ai făcut ceva la modul practic. Cred că că era să zic în spaniolă. Pentru a generaliza, aș spune că e o săptămână în care voi trebuie să acționați. Voi trebuie să ieșiți din această stare de stagnare, de pasivitate. E o săptămână energică în care în care acțiunea și inițiativa vor fi importante. Haideți să vedem și ce mesaj important am pentru voi, dragilor, din Racă, în săptămâna 27 aprilie, 3 mai. Un mesaj pentru dragii mei din Racă. Și avem chiar două, rezistență și rușine. Să vedem prima, rezistență. Mergi împreună cu fluxul și fii deschis către schimbările vieții. Nu te mai opune, nu mai refuza și nu mai nega. Ca idee, mesajul este unul destul de simplu. Sunt situații în care trebuie să lăsăm lucrurile fluide, să curgă, să nu ne opunem. Și chiar dacă vin schimbări, decât să ne opunem acestor schimbări, mai bine le îmbrățișăm. Mai ales dacă sunt niște schimbări necesare.
Și avem aici rușine. Îmbrățișează, culmea, au legătură, să știți. Haideți să vă spun de ce. Aici îmi spune, mergi împreună cu curentul, da? Fi fluid, și aici îți spune, îmbrățișează acest curs nou, această fluiditate, pentru că acestea sunt o parte din povestea ta unică. Ce frumos! Chiar dacă poate unii dintre voi poate ați simțit umilința, ați simțit disgrația altora, ați simțit acea rușine, nu asta neapărat vă caracterizează pe voi. Toate aceste lucruri au un sens, fac parte din istoria voastră de viață și vă face să fiți unici. Să știți că de multe ori a avea rușine sau a fi umil, da? Orice lucru, și iubirea, și ura, și ce vreți voi, orice simțământ uman, dacă este dus la extrem, la un moment dat, nu mai face atât de mult bine. Și o să spuneți mulți dintre voi, cum, Doamnă, păi dacă eu iubesc, cât de mult pot eu? E ceva rău? Nu este ceva rău atâta timp cât această iubire nu se transformă în gelozii, nu se transformă în sentiment de apartenență, nu se transformă în șantaj emoțional. De asta spun, în momentul în care se depășește o anumită limită a oricărui sentiment uman, lucrurile se pot cu ușurință deregla, să spunem așa. Așa că sunt situații în care poate unii dintre voi, nu știu, ați simțit, v-ați simțit poate umiliți, v-ați simțit poate dați la o parte, rușinați. Nu asta vă caracterizează pe voi până la urmă. E decât o parte a unei povești care poate vă aparține, dar care este pe cale să se schimbe și depinde de voi dacă îmbrățișați această schimbare sau îi rezistați ei. Dacă rămâneți în această stare de rușine, de disgrație, de umilință sau din contră, sunteți deschiși la aceste schimbări ale vieții. Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi. Vă mulțumesc că ați fost alături de mine și cu speranța că veți fi și data viitoare lângă mine, lângă lecturile mele. Eu vă mulțumesc pentru prezența voastră și, desigur, nu uitați, suflete frumoase, să zburați înalt și să lăsați ca iubirea, pacea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.